Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Dumnezeu să te binecuvinteze. În această săptămână am încercat să ne uităm la diverse lucruri la care ar trebui să ne uităm, să ne gândim atunci când ne dăm seama că poate în anul 2025 nu am realizat, nu am reușit, nu am avut izbândă, nu am avut rezultatele care ar trebui să le avem. Cuvântul lui Dumnezeu este foarte clar. Calea celor neprihăniți e ca lumina strălucitoare a zilei, a care intensitate, a care putere merge mereu crescând. Mereu crescând. Scriptura este clară. Deci când nu mergem mereu crescând, este o problemă. Când nu mergem mereu, lumina noastră nu merge mereu crescând, este un simptom că undeva suntem bolnavi spiritual. Și deja am spus un cuvânt care pentru mulți poate o să fie ofensat. Asta este realitatea, frate. Când nu mergem mereu crescând, e un simptom că ceva nu este în regulă. Din păcate, când suntem religios, mai mult religios decât spiritual, putem merge ani de zile fără să creștem, nici nu ne dăm seama. Suntem ca în Matrix. Suntem adormiți. Și cel care doarme nu-și dă seama ce se întâmplă în jurul lui. Din păcate, asta este starea. De aceea, când vedem acest simptom, trebuie să ne uităm la ce este de făcut. Și în această dimineață mai este un lucru care aș vrea să împărtășesc cu tine, legat de ce este de făcut când vrei schimbare, vrei rezultate și nu l-ai avut. Asta este, din punct de vedere spiritual, poate zilele astea ți-am vorbit de ce, din punct de vedere spiritual, e o mitralietă, e o grenadă, e o bombă C4, dar ce vreau să împărtășesc în această dimineață e bomba nucleară. Adică e ultima armă. Pentru că știi că și la arme, Biblia vorbește că avem arme, nu? La plural. Și dacă avem arme, luminii la plural, nu toate sunt la fel și nu toate au același grad de potențial de distrugere a lucrarea inamicului. Asta este când l-ai încercat pe celelalte, nu funcționează. Asta. Arma asta care o să vedem în această dimineață n-are cum să nu funcționeze. Da, când te arăți bine cuvintele mele, nu are cum să nu funcționeze. Dar poporul pierde din lipsa de cunoștință. Că nu ai rezultate care le dorești. Că nu înaintezi cum ar trebui să faci. Am trimis privirea ta, am trimis gândul tău către diverse aspecte la care poți să te uiți și să vezi ce este de făcut, unde poți să îndrepți, unde poți să modifici. Și totuși, dacă se încapăținează acea stare de stagnare, acea stare de plafonare, acea stare de lipsa de rezultate și de progrese evidente, atunci mai am un alt lucru care poți să faci. Și ține-te bine. Oh, Seigneur. Ține-te bine. Că n-ai avut rezultate care vrei să le ai. Și ai încercat deja ce ți-am pus
nu o să revin în această dimineață, poți să te duci mai sus, să vezi lucrurile, să meditezi. Mi s-a întâmplat un lucru, pentru cei care ați fost la rugăciune miercuri, știți despre el, și anume marți, dacă nu mă înșel, am vorbit de faptul că în perioada asta decembrie, multă sărbătoare, multă agitație, multă febra a spiritul sărbătorilor cuprinde oamenii și când vezi, eu când văd că acel spirit al sărbătorilor nu duce oamenii în genunchi, nu duce oameni în rugăciuni intense, nu duce oameni în cercetare, nu duce oameni să se izoleze, să stea de vorba cu Dumnezeu, da? Nu face oameni mai buni. Și unul zice, da, stai un pic, ba da, uite, de sărbători suntem mai buni, mai dăm și noi la săraci, mai nu, asta e bunătate, asta e spălare de conștiință, ceea ce e diferit. În fine, deci, pentru că nu văd asta, știu că acel așa zis spirit al care există, se vede cum, brusc în decembrie, unii intre sub o stare, zici, de hipnoză. Da? Deci, știu că acel spirit nu este de lui Dumnezeu. De fapt, apoi du-te doar să vezi lucrurile care se întâmplă în această lună. Ei, ziceam că era luna în care trebuie să avem momentul de cugetăm, pentru că se termină un an. Și începe altul. E momentul propice pentru a cugeta, pentru a lua anumite hotărâri, a lua anumite decizii. Dar zic, dar tocmai acum oamenii intră într-o febră a cumpărăturilor, a meselor fără sfârșit. Și ziceam, nu e din adâns, e o distracție, e făcut din adâns, da. După o zi sau 2 zile, citam, și ce crezi că am citit? Autorul vorba de exact de același lucru. Dar el a mers mai adânc. Și am împărtășit despre asta miercuri. Că această perioadă, ultimele zile, asta care al anului, pentru că este sfârșitul unui ciclu. Pentru că un an e un ciclu, nu? Rotația sau revoluția Pământului în jurul Soarelui, da? Și la fiecare sfârșit de ciclu sau început de ciclu este un moment spiritual extraordinar de important. De ce? Pentru că ce se întâmplă în acel moment determină, influențează nou ciclu care începe. Da? Și am mers în Scriptura, pentru cei care ați fost miercuri, am arătat diverse exemple în Scriptură unde la început de ciclu sau înainte de începutul ciclului, ce s-a făcut a influențat mai departe. Cu alte cuvinte, dacă face trebuie în această perioadă, poți face anumite lucruri. Vezi? De exemplu, noi vrem să intrăm, imediat îți spun ce ai de... O să mă întorc la bomba nucleară, dar hai să fac o completare legată de ce am zis marți. Ceea ce aș vrea să fii conștient e următorul lucru. Nu ar trebui să intri într-un an cu atitudinea, ia să vedem și anul ăsta ce rezervă pentru noi. Asta nu este atitudinea unui om duhovnicesc. Nu. Ar trebui să știi că un om duhovnicesc la începutul unui ciclu poate determina ce se întâmplă. De exemplu, de câteva ori ți-am zis că nu ne-a fost dat să cunoaștem tainele împărăției. Și când Dumnezeu descoperă tainele, un lucru care face tainele,
te pune în poziția unde începi să înțelegi că ceea ce pentru alții era decizia naturii, era decizia unor forțe dincolo de tine. Când ai acces la taine, înțelegi că nu, tu ai telecomandă. Ai. Ți-am dat exemplul lui Iacov, da? E binecuvântat de tatălui, de Isaac, pleacă, se întâlnește cu Dumnezeu, Dumnezeu vorbește cu el, ajunge la Laban, 7 ani ori 2, e chinuit, e apăsat, e în suferință, cu toate binecuvântarea și cu toate întâlnirea cu Dumnezeu. Fii foarte atent. Pentru că asta o să continui să repete asta până intră foarte bine. Pentru că nu este vorba doar sunt copil al lui Dumnezeu. Da, și Iacov, dintr-un anumit punct de vedere, a copil al lui Dumnezeu din Vechiul Testament. Da? Urmașii lui Avram, care avea un legământ cu Dumnezeu, Dumnezeu s-a întâlnit cu el personal pentru a spune, sunt Dumnezeu tatălui tău Avram, cu alte cuvinte, legământul care am făcut cu el continui cu tine și totuși viața lui nu se vedea nimic din binecuvântarea care a primit. Că va avea rob, bogății și așa, nu se vedea nimic. Din contra, se vedea opusul. Era sclav. Fii foarte atent. Pentru că asta este realitatea multor copii lui Dumnezeu. Ne uităm în Scriptura la anumite lucruri, când ne uităm la viața noastră, vedem opusul. Pentru că nu este totul să fii copil al lui Dumnezeu. Ți-a fost dat să cunoști tainele. Când Iacov i s-a dat o anumită taină, un lucru care pentru el și pentru Laban și pentru fiul lui Laban, care tot îl, cum să zic, îl asuprau și îl păcălau. Un lucru care era omenește vorbind. Ei nu aveau nu puteau să influențeze acel lucru. N-aveau niciun control. Și anume, animalele care se nașteau, fenotipul lor, adică că sunt patate, că sunt pestriți, că sunt, da? Pentru ei asta era mama natura care alegea. Ei n-aveau ce să intervină acolo, nu știau. Ei, când Iacov a cunoscut o anumită taină, a știut că nu. A știut, nu este adevărat. Nu e vorba că e creație sau mama natura care alege asta. Eu pot alege. Tu, acești doi acum care fac copii, pentru că sunt viguros, plini de mușchi, vreau că ei să fie blonzi, copiilor. Și erau blonzi. Înțelegi? Nu e vorba de blonzi, acolo e vorba de pestriți, de patat și așa mai departe. Dar cunoașterea tainei l-a pus într-o poziție unde el putea controla ceea ce pentru alții nu e controlabil de om. Eram să zic ceva aici, dar nu să spun. Eram să zic ceva, dar nu să spun. Dar am fost șocat într-o zi, am avut o experiență unde am realizat într-un anumit domeniu unde noi credem că nu avem nimic de a face. E ceva de mama natura, e ceva de creație, e ceva, dar de fapt cei care au acces la taină au control, au telecomanda. Dar bineînțeles nu o să zic niciodată asta public, pentru că ca să ajungi acolo ai totuși măcar o doză de înțelepciune să înțelegi că anumite lucruri nu sunt făcute să fie cunoscut de tot. Da? De aceea chiar și Domnul Iisus, tainele nu spunea la mulțime, spunea la un grup restrâns de oameni. Dar mă întorc. Dacă înțelegi că perioada asta este ușa care te duce către începutul unui nou ciclu și dacă înțelegi că că bătăliile se câștigă la ușa
ai trata în mod serios această perioadă de decembrie. Și ai înțelege că ce se întâmplă pentru tine la anul nu este neapărat ce o să vrea, ce o fi. Nu. Poți hotărâ. Poți influența. Bineînțeles, unele evenimente privindu-te pe tine, nu mă refer hotărăști tu pentru, să ne înțelegem bine, pentru tot globul. Da? Era foamete în Israel. Dar văduvă din Sarepta a făcut un gest care a deschis pentru ea, specific pentru ea, un ciclu de belșug când toți ceilalți erau în foamete. Deci în această perioadă, ia această perioadă în mod serios. Nu zic să nu te duci să mănânci o felie de cozonac, dar fii mai chipzuit și roagă-te mai mult perioada asta, pentru că este o perioadă extrem de spirituală. Dacă te uiți în Scriptură, există o pildă unde Biblia zice Domnul a ieșit și a găsit niște oameni, zice, ok, ce faceți? Nimic, mergeți și lucrați în via mea. S-a dus, a ieșit la o anumită oră, ce faceți? Pe nimic, mergeți și lucrați, da? A ieșit de vreo 3-4 ore. Dar dacă citești acolo să vezi că el a ieșit la ore specifice. Nu a ieșit la fiecare oră. Și taina în spatele acestei realitate este taina și în spatele orelor de rugăciune care le avem în Scriptură. Unde într-un anumit moment era dedicat rugăciune. De ce? Pentru că spiritual acea oră era diferit de celelalte. De-aia, de exemplu, ai la ora 9, la ora, mai ales în Cartea Faptei Apostolilor, vezi, da? De exemplu, a fost o oră specifică când se ruga Corneliu și unde el a vizitat îngerul. Și alte ore care le avem în Faptele Apostolilor, de exemplu. Deci nu toate perioadele sunt la fel. Ceea ce încerc să te fac să înțelegi în această dimineață, poți influența anumite evenimente din viața ta, din anul care vine, făcând ceva acum. Și zici ce? Pe toată săptămâna am vorbit de lucrurile care am putea face. Deci te trimit la, dacă vrei să iei un timp unde să meditezi, să iei chiar un jurnal să scrii, ce am împărtășit săptămâna, să poți să te duci, să te mai uiți și să ai direcție la ce să cuget, la ce să meditezi, la ce să observi, la ce să te uiți. Dar ți-am zis, hai să ne întoarcem la arma nucleară. O să sune simplu, dar e extrem de periculos. Deci, un alt lucru care poți să faci, când n-ai progresat cum vroia, când n-ai avut rezultate care ți le dorai, un alt lucru care poți să faci este următorul lucru. Să devii un alt om. Să devii un alt om. Asta e teribil. Când ai încercat și aici, și aici, și aici, și nu a mers, există o bombă nucleară, o armă extraordinară. Dumnezeu ți-a dat abilitate să devii ceea ce nu ești. Dar celor care cred în numele Lui, le-a dat dreptul să se facă. Să se facă. Îmi place cum sună în limba română. Să se facă. Cine face? Tu. Tu te faci. El îți dă dreptul, dar tu te faci. Când Dumnezeu a dat lui Iacov acea taină legat de genetică, legat de cum poate influența
fenotipul acelor care se nasc când animalele se înmulțeau. Nu știu, fenotip l-am luat din franceză, sper că există în limba română. Dacă nu, se referă la aparența fizică. Bun. Deci, când el a înțeles asta, l-a folosit. Nu că am înțeles asta și brusc animalele au devenit cum vrea. Nu. L-a folosit. Și așa, Biblia zice, omul acesta a devenit bogat. Deci aș putea zice, când Dumnezeu i-a dat taină, Dumnezeu i-a dat dreptul să se facă bogat. Când el a început să folosească taina, s-a făcut bogat. Ai. Când Scriptura zice, el ne-a dat dreptul să ne facem cât de mult, cât de departe ajungem în această transformare, unde devenim fii de Dumnezeu, el ne-a dat dreptul să ne facem. Dreptul el ne-a dat. Cât ne facem depinde de noi. Ai. De aceea unii vor străluci ca soarele, alții vor străluci ca lună. Chiar o stea diferă în strălucire de altă stea. Dar cine determină intensitatea? Tu, pentru că ai primit drept să te faci. Ai. Omul totdeauna va face în mod natural ceea ce este el. Deci când nu reușești, înseamnă că ai ajuns la punct unde viața îți spune doar e timpul să mai devii altcineva. E timpul să mai devii mai adânc un fiu de Dumnezeu. Dreptul să se facă. Și unul zice, pe nu, este Dumnezeu care ne transformă. Așa, e Dumnezeu care ne transformă. Dar trebuie să te uiți la detalii. Noi participăm la această transformare. Că dacă era doar Dumnezeu care ne transforma, fără participarea noastră, noi toți am fi strălucit ca soarele. Gândește-te un pic la asta. Da? Pentru că, din nou, și aici, în domeniul ăsta, sunt multe minciuni care țin oameni legați. Nu, când o să vrea el, îți spun, a vrut de mult, dinainte de veșnicie a vrut. Biblia zice despre Domnul Iisus, Mia lui Dumnezeu, înjunghiat, înainte de întemeierea lumii. Multe lucruri care zice, dacă o să vrea el, dinainte de întemeierea lumii Dumnezeu vrea. E doar ignoranța noastră care ne face să credem că nu vrea. De ce nu se întâmplă? Pentru că el a făcut lucrurile într-un fel în care omul care are stăpânire pe pământ, dată de Dumnezeu, unele lucruri nu se întâmplă dacă nu participă omul. Inclusiv propria ta creștere. Dar asta este arma ultimă. Abilitatea să deveni. Și așa acest om a devenit extrem de bogat. Cum? I s-a dat dreptul să devină bogat, a folosit acel drept la maxim și a devenit extrem de bogat. A devenit altcineva. Dreptul să te faci ceea ce nu ești. Ai. Asta este extraordinar. Poți deveni ceea ce nu ești. Și când devii ceea ce nu ești acum, când devii acea versiune a ta, ceea ce ți se pare greu acum, în acea versiune a ta care devine extrem de natural. Hai să citesc un text. Am zis că nu o să-ți dau bonus, dar cred că totuși ți-am dat un bonus. Nu m-am limitat la 10-15 minute. Totuși, hai să-ți dau un text, Scriptură, da? Scriptură să-ți arăt că tu participi la acest proces de a te face altcineva. Nu lăsa diavolul să te mizi, nu.
când o să vrea Dumnezeu. Nu. Asta, transformarea noastră după chipul lui Hristos, dinainte de întemeierea lumii, Dumnezeu a vrut asta, că Biblia este clar. Dumnezeu a vrut să aducă mulți fii la slavă. Să nu te mai minte diavol. Și o să zic, dar de ce nu se întâmplă? Păi, vorbește cu Iacov. Și el a primit binecuvântarea și Dumnezeu i-a vorbit. Dar 14 ani, sărac, sclav. Când el trebuia să aibă sclav. 14 ani el a fost sclav. Până s-a făcut el. Dumnezeu i-a dat dreptul să se facă. Prin ce? Prin descoperirea unei taine. Și când el a aplicat consistent această taină, s-a făcut un om extrem de bogat. Ok, 2 Corinteni 3, 18. 2 Corinteni 3 cu 18. Noi toți privim cu fața descoperită, ca într-o oglindă, slava Domnului, și suntem schimbați în același chip al lui, din slavă în slavă, prin Duhul Domnului. Cum se întâmplă asta? Această transformare, această schimbare, din slavă în slavă, din versiune ale noastre superioare, ca să zic așa. Cum se întâmplă? O să zici prin Duhul Domnului, așa e. Dar nu începe versetul cu Duhul Domnului. Versetul începe cu noi toți privim cu fața descoperită. Deci cât de mult devin o altă versiune depinde de cât de mult am privit. Am contemplat. Ai. Toți care cred în Hristos n-au contemplat același Hristos. Ai. Dar cât de mult ai contemplat Hristos, acea dimensiune a lui Hristos care ai contemplat, ești transformat în același chip. Asta zice Scriptura. Și zicea, pe nu mi s-a întâmplat. N-ai contemplat destul, frate. N-ai contemplat destul, sor. Mai trebuie să închidem poate televizor, trebuie să închidem rețele sociale, pentru că nu poți, dacă la fiecare oră trebuie să fii pe o rețea, n-ai timp să contemplezi. Pentru a fi transformat, trebuie să-ți stai, să privești. Nu în rețele sociale, nu la televizor, dar tu crezi de ce există toate aceste device-uri? Crezi că dușmanul nostru nu cunoaște aceste taine? Mere nas la știri, nas la nu știu ce media, nas la nu știu ce emisiune, nas la niște... Și niciodată nu rămâi destul timp să contemplezi pe Hristos. Nu se întâmplă nicio schimbare din slavă în slavă. Ai. Dar poate perioada asta, deci hai să lăsăm un pic. Hai să stai mai mult să privesc. Pentru că iată, nu am rezultate care trebuie. Și am nevoie, simt că e nevoie să devin o altă versiune. Dar nu se va întâmpla fără. Nu să se întâmplă fără tine. Dar să nu te minte diavol. De asta Scriptura zice foarte clar. Vă întâlniți ca să deveniți mai răi, nu mai buni. Deci putem să ne întâlnim să devenim mai răi. Poate să treacă timpul și toți suntem copii. Pentru că nu este trecerea timpului, nu. E ceea ce facem cu timp. Că a trecut 14 ani, Iacov era încă sărac și sclav. Ce l-a scos de acolo nu e trecerea timpului. Ce l-a scos de acolo e când a înțeles o taină. Și a aplicat această taină ca să devină un om extrem de bogat. Asta este o bombă. Abilitatea ta să devii o altă persoană. Să devii o altă versiune a ta. Să devii o versiune a ta care este atrasă de rugăciune. Să devii o versiune a ta care în mod natural te rogi, care problema ta nu este să începi să te rogi. Problema ta e cum să te oprești să te rogi. O altă versiune a ta.
Se poate. Oricine îți spune contrarul, te minte. Da, am zis asta. Pentru că dacă nu putem deveni o versiune mai bună a ceea ce suntem, cum suntem transformați din slavă în slavă în chipul lui? Dacă nu putem fi o versiune mai bună. Dar tu ai telecomandă. Tu ai telecomandă să continui să privești multe lucruri care mass media din lumea asta te oferă. Tu ai telecomandă să continui să privești și atenție, s-ar putea uneori să apară la tine unele obicei rele care nu l-aveai înainte. Dar l-ai luat pentru că ai privit. Nu slava Domnului, ai privit altceva. Și te trezești, păi stai un pic, eu înainte nu aveam pornirile astea, nu aveam lucrurile astea. Pe această schimbare, după chipul la ceea ce privim, nu funcționează doar în sensul pozitiv. Tu ai telecomandă. E ce faci cu ea. Hai, Glenn, că e timpul să te oprești, să nu fii prea lung. Domnul să te binecuvinteze, Domnul să te întărească și Domnul să te ajute în continuare, contemplând slava Lui, să te faci prin puterea Duhului o altă versiune de-a ta. Închei cu acest gând. O altă versiune de-a ta n-are cum să trăiască ce ai trăit tu anul ăsta. Din moment ce intri într-o altă versiune de-a ta și evenimentele din viața ta se pun la zi. Da. Natura în jurul tău se va pune la zi. Pentru că vezi ce nu mai avem de a face cu același om, trebuie să ne punem la zi. Și domeniul întunericului se va pune la zi. Zic, nu, omul care a devenit, femeia care a devenit, nu mai poate să aibă genul de coșmar care aduceam înainte. Femeia care a devenit, omul care a devenit, nu. Genul de ispita care aducem înainte sunt expirate. Va trebui să mergem la frații noștri mai mari. Că noi deja, pentru astfel de persoane, da. Natura se pune la zi în jurul tău. Ai. Dumnezeu să te binecuvinteze. Tu care ai primit puterea să devii.